Vă salut! Suntem la volanul unui Chevrolet, un Chevrolet lung cât o zi de vară, Chevrolet Orlando, o mașină monovolum pentru familie. Modelul de față are 7 locuri. Iată-l în spate. Ar fi fost interesant să aibă un plafon vitrat și cutia automată, pentru că motorul ar duce o cutie automată. Suntem într-un motor de 1,8 litri pe benzină, motor puternic care trage bine după el mașina. În interior, Chevroletul te face să te simți comod. Cât de claustrofob ai fi în mașina asta, după ce te-ai urcat prima dată, îți pierde teama de spații mici. Poziția la volan poate fi înălțată destul de mult. Ai impresia că ești într-un suvuleț. Poate nici nu e departe de asta, doar că mai degrabă crossover, având în vedere că nu are tracțiune 4x4. O mașină care îmi lasă o impresie plăcută. La un traseu mix, mașina a consumat 9,6 litri. Evident, este o mașină mare, un motor de asemenea. Nu e nimic neplăcut, poate chiar dimpotrivă. Pentru familiile mari, familii cu nevoie de spațiu în mașină, este o variantă excelentă. Ne auzim, vă salut!